temps est mal ou le mari. Si la tine me gândesc, de la te preamăresc, o domn ceresc. Ca marea e viața mea, se duce în infinit și curge într-una spre tine, domn iubit. De aceea cu viața mea te voi lăuda și voi cânta aleluia. Ca marea e viața mea, se duce în infinit și curge într-una spre tine, domn iubit. De aceea cu viața mea te voi lăuda și voi cânta aleluia. O, Doamne, Tată, te laud, te ador, te slăvesc, te glorific și îți mulțumesc că ești Domn, Dumnezeu, Stăpân și Creator, glorie-ți. Te lăudăm, te slăvim, te adorăm și îți mulțumim pentru tot ceea ce ești Tu și tot ceea ce ai făcut și faci pentru noi. Slavă-ți! Te lăudăm, te slăvim și îți mulțumim că ești Creatorul Universului, că ai creat miliardele de stele prin puterea și înțelepciunea Ta, că ai creat munții, pădurea, dealurile, câmpiile și marea prin puterea și înțelepciunea Ta. Glorie ție! Îți mulțumim că ai creat și aceste locuri așa de minunate. Glorie ție! Te lăudăm, te slăvim și îți mulțumim, o Doamne, că Tu le întreții pe toate miliardele de ființe în universul acesta prin puterea și înțelepciunea Ta. Glorie ție! Că Tu ești Creatorul Universului. Slavă ție! Te lăudăm, te slăvim și îți mulțumim că ne-ai creat și pe noi, ca și coroana creațiunii Tale. Și noi, ca și coroana creațiunii Tale, te lăudăm, te slăvim, te adorăm și îți mulțumim pentru dragostea Ta care ți-o arăți zi de zi față de noi, pentru bunătatea Ta care se năiește în fiecare zi față de noi, pentru mila Ta, pentru îndurarea Ta, pentru purtarea Ta de grijă, pentru tot ceea ce primim din mâna Ta. Te lăudăm, te slăvim, te adorăm și îți mulțumim. Glorie ție și numele Tău Sfânt. Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc pentru tot ceea ce ești Tu și tot ceea ce ai făcut și faci pentru mine și familia mea. Îți mulțumesc pentru dragostea Ta care ți-o arăți zi de zi față de mine. Și ajută-mă, Doamne, să răspund la dragostea Ta cu dragoste. Ajută-mă, Doamne, să Te iubesc mai mult pe Tine, cuvântul Tău, lucrarea Ta, pe frașii suror, sufletele celor nemântuiți. Te laud, te slăvesc și îți mulțumesc pentru bunătatea Ta. Și ajută-mă să fiu bun după cum Tu ești bun. Te laud, te slăvesc și îți mulțumesc pentru mila și îndurarea Ta. Și ajută-mă, Doamne, să am o inimă plină de milă și îndurare față de cei necăjiți, întristați, îndurerați. Te laud, te slăvesc și îți mulțumesc pentru credincioșia Ta. Și ajută-mă, Doamne, să fiu credincios până ziua când mă vei chema acasă. Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc pentru tot ceea ce primesc din mâna Ta, pentru sănătate, pentru pâinea cea de toate zilele care vă dai ca somn, pentru familia mea, pentru binecuvântări, pentru încercări, pentru tot ceea ce primesc din mâna Ta. Te laud, te ador, te slăvesc și îți mulțumesc. Și niciodată nu voi putea să-ți mulțumesc când e ajuns, pentru că nimeni nu m-a iubit cum m-a iubit Tu, nimeni nu m-a iertat cum m-a iertat Tu, nimeni nu m-a înțeles cum m-a înțeles Tu, nimeni nu m-a ajutat cum m-a ajutat Tu. De aceea toată viața mea te voi lăuda, te voi slăbi, te voi glorifica și voi spune oamenilor minunile care ai făcut în viața mea. Și toată viața mea te voi sluji din toată inima și din toată ființa mea, până ziua când mă vei chema acasă și voi sta în părtășie cu Tine. Te voi glorifica pe Tine, te voi sluji pe Tine, acolo sus în ceruri, o veșnicie întreagă. Amin. Doamne, Tu ești Dumnezeu și vei domni în veci. Întreg pământul este plin de slava Ta.
Ești creator de săvârșit, dreptatea ta vedem cum se împlinește zi de zi în ce ai promis. Să fii înălțat, să fii înălțat, Domn al dragostei, împărat, să fii înălțat. Să fii înălțat, Domn al dragostei, împărat.